Deci aceasta este aplicația Plex Media, unde am pus la share filme, documentare, 3D, muzică și foto. Iar la canale avem aplicații. Așa. Să vedem cum funcționează pe televizor. Deci ieșim afară. Să începem din nou aplicația. Dăm pe legătura media. Se încarcă. Și avem exact tot ce e pe server media, pe laptop, Asus, le avem afișate. Desene animate, documentare, filme, 3D, la video sau la, de exemplu, la Plex Channel, canale Plex, se pot downloada aplicațiile care le folosim pe TV. YouTube, Yahoo, Dailymotion, Vimeo. Deci, după cum se observă, se mișcă foarte bine. Hai să vedem un film sau un documentar care se încarcă de pe server. Asta e un documentar 3D. El se încarcă destul de repede. Derularea e destul de promptă. Dăm înapoi. Ieșim. Să vedem un film. Am 3 filme momentan. Hai să vedem Red. Mă întreabă, da. Se încarcă prin server. Și deja filmul a început. Avem și subtitrare. Nu e o problemă. Derularea merge. Efectiv funcționează fără reproș. Dat înapoi, ieșim, așa merge prin server. Hai să intrăm pe un canal YouTube, Dailymotion, CNN, YouTube. Intrăm pe YouTube, video. Hai să vedem pe My Account. Dacă aveți playlist-uri, muzică și se încarcă foarte bine și funcționează ireproșabil. După cum se vede, se încarcă repede pe server. Derulăm. Dăm înapoi. Luăm altă melodie. Alegem rezoluția. Asta e dezavantajul momentan. Să aleagă la fiecare melodie să alege rezoluția. În rest, încărcarea e ireproșabilă, se vizualizează foarte bine. Derularea instantanee. Ieșim afară. Hai să dăm ceva la căutare. Am observat cum funcționează de pe My Account. Video.
search, să dăm Enya. Deci vedeți cum funcționează ireproșabil, deci nu pot să are rezoluția, trec ecranul și începe videoclipul. Deja am și încărcat videoclipul. Și derulez. Instantaneu se derulează. Deci e foarte bine optimizat pentru televizoarele LG. Deci funcționarea este ireproșabilă. Merge strună, cum mai bine zis. Singurul dezavantaj este că la fiecare melodie se oprește, trebuie să ieși. Dar YouTube-ul funcționează în cei mai buni parametri. Dată înapoi, ieșim, căutăm altă melodie, ștergem. Se descurcă pentru un televizor de 2012, un LM660, se descurcă ireproșabil. Deci, la fiecare comandă, imediat încarcă. Ești afară. Deci cam așa se folosește. Aici sunt mai multe aplicații. Una de la Ustream. Ia să vedem cum încarcă. Search. Haideți să scriem România. Cam tremură mâna pe filmare. Am obosit. Nu am găsit nimic. Mai încercăm o dată. Atențional, n-am găsit nimic. Ok. Deci putem căuta. Ia să vedem. Chiar live. Ceva în direct. Da. Să vedem. Scuplează. Ne conectăm. S-a conectat. Și deja avem o imagine albastră. Deci normal trebuie să fie ceva live. Ieșim afară. Încercăm altă. Și asta s-a conectat. Also for your family, wills, trusts, durable healthcare power of attorney, living wills. Deci, a lot of server media funcționează ireproșabil în cei mai buni parametri. Și poți vizualiza și poze. Se încarcă instantaneu. Filme. Astea sunt filme care le-am share-uite la share. Tor. Nu știu dacă e decodat, fiindcă folosesc, dar cum vedeți funcționează ireproșabil. Cam asta am vrut să vă arăt.
aplicația de YouTube pe serverul media. Astea nu sunt decodate de TSN AC3, de aia nu se aud. Dar sunt filme care sunt decodate și se aud foarte bine. Deci funcționalitatea pe streaming de linear funcționează ireproșabil. E 3D asta. S-a și terminat. Și derularea funcționează de reproșabil, instantanee. Să ieșim din 3D. Deci acesta este serverul de pe serverul media, Plex Media. De aici din Plex se descarcă aplicațiile și sunt aplicații pentru video, muzică și muzică. Ia să vedem. Avem un canal, intrăm și ascultăm radio dacă vrem. Și să zicem Gold FM. Căutare, nu am găsit, dăm încă o dată. Facem o pauză între FM. Și am găsit încărcare. Funcționează reproșabil. Iar pentru cei care cu reflexe, cam așa arată un televizor, un LM660 cu reflexe. Toate reflectă, inclusiv la ecranul la laptop, la toate. Cam asta am vrut să vă arăt. Vă urez o zi bună.